Știrile Pro TV îți prezintă România te iubesc. Tuturor bună seara, începe o nouă ediție România te iubesc. Agricultura României ar putea să hrănească 80 de milioane de oameni dacă ar fi făcută ca la carte. După Revoluția din 89, românii au distrus aproape tot ce se construise în 50 și ceva de ani și au fărâmițat pământurile. Așa am ajuns să avem milioane de hectare de pârloagă și să importăm cereale. Există însă și locuri în care oamenii au înțeles cum se face agricultura. Iar acum le merge bine. Îi vedem imediat. Astăzi mergem și în Italia, unde mii de românce, împinse de sărăcie, îngrijesc bătrâni. Cât e câștig și cât e suferință? Iată titlurile. 3.000 de euro salariul pe lună pentru un tractorist, 20 de milioane de euro cifra de afaceri pe an și culturi întinse pe mii de hectare. La Curtici, în anii 90, fostul CAP nu s-a desfințat, ci s-a transformat. Acum e o companie de succes, cu fabrică de lactate și abator, cu magazine și rețea de transport. Un contrast puternic față de terenurile întinse care zac nelucrate. Italienii le numesc badante. Româncele plecate de lângă cei dragi să îngrijească bătrânii în străinătate trăiesc adevărate drame. Cât de greu se câștigă banii departe de casă și cu ce sacrificii, vedeți astăzi. Agricultură ca la carte cu profit uriaș, la Curtici. În primele zile după Revoluția din 89, CAP-ul din localitate n-a fost distrus, ci privatizat. A fost transformat în combinat și e prima firmă înscrisă în România în domeniul agricol. Iar oamenii locului sunt acționari. Asta în condițiile în care în aproape toată țara, după Revoluție, terenurile au fost fărâmițate și fiecare proprietar a făcut agricultură după cum l-a dus capul. Așa am ajuns acum să avem milioane de hectare de teren nelucrate. La Curtici, inginerul Dimitrie Muscă i-a convins pe oameni că dacă rămân împreună și cultivă suprafețe mari de teren, vor avea profit. Acum la Curtici funcționează un adevărat imperiu agricol cu ferme de animale, abatoare, fabrici de lapte și magazine. În mijlocul unui lan de grâu dat în pârg, pe un câmp de la graniță, la Curtici, Dimitrie Muscă se minunează. Sănătate curată. Pentru un necunoscător, acesta este grâu. Pentru el, e aur curat. Uitați-vă, o plantă sănătoasă. Nu are nimic pe frunză. Nu are boală, este frunza întreagă. Ceea ce înseamnă că planta are bucătărie. Pare un om dur, hâtru, dintr-o bucată, care grăiește în termeni tehnici, seci. Dincolo de aceste aparențe, Dimitrie Muscă e un om cu suflet mare și viziune clară despre cum se face agricultură. Uitați-vă, e o plăcere. Deci aici sunt 7.000 de chile la hectar obligatoriu. Potențialul există peste tot. România poate să facă producție de medie de 5.500 de kilograme de grâu la hectar. Eu nu fac lucruri dumnezeiești, fac lucruri normale. Cât vezi cu ochii sunt holde, iar el este șef peste tot de aproape 30 de ani. Pe pământul altora a clădit un adevărat imperiu. Povestea lui Dimitrie Muscă începe la Curtici în 1987, când a fost numit aici președinte de CAP. În anul când am venit, în 87, au avut 396 de animale moarte până în mijlocul verii la seceriș. Atunci am adus pe mine, acum să salvez, eu știu să mă compromit, nu se știe exact ce s-a gândit când eu am fost mutat aici. În primul an a reușit să aducă CAP-ul, care era cel mai prost din vestul țării, pe profit. Am venit exact în perioada de recoltat grâu, în iunie. Și atunci când am venit și am văzut că nu prea era o cantină să dai o mâncare la oamenii care lucrează la tractoriști, la cei care stau zi și noapte în câmp, am pornit și am făcut o cantină și am făcut o brutărie. Și sigur că a fost primul pas cu care am început să atrag oamenii. În 90, după Revoluție, oamenii locului nu și-au luat pământurile și nu au distrus clădirile construite în comunism, așa cum s-a întâmplat în aproape toată țara. Toate terenurile și tot CAP-ul i le-au dat lui Muscă pe mână, iar ei au rămas acționari. Acum sunt la un loc 7.500 de hectare, cu 3.500 de acționari. CAP Curtiș s-a transformat în CAI, combinat agroindustrial, după modelul unui combinat pe care Muscă l-a văzut în fosta Iugoslavie. Să nu-ți placă, spuneți! Nu-ți placă? Gheorghe Bozianu este unul dintre acționari. E preotul locului. Imediat după Revoluție, ce facem? Așa o nebunie. Celălalt CAP-ul de aici, din Curtiș, care erau două CAP-uri. Acela s-a desfințat. Noi ce facem? Nu. Noi mergem cu domnul director mai departe. Cu domnul inginer șef. Și pe urmă l-am declarat director. L-am mărit în funcție, știți?
Părintele Bozianu a moștenit, dar a și cumpărat pământ pentru a-l băga în asociație. A vândut o casă, pe banii de pe casă a cumpărat pământ aici. Și mi-a spus că pământul este valoare. Și ia câtă valoare. Acum are 31 de hectare. Are și un hectar pe care îl muncește singur. Pe acela lucrez individual, dar mă costă în jur de 25-30 de milioane pe an. Nimic nu realizez din el. Pentru fiecare hectar de pământ, acționarii primesc 1500 de kilograme de cereale sau contravaloarea în bani, adică în jur de 300 de euro pe an pentru un hectar. Am un salar bun pe an. Pe an? Pe an. Să ridici pălăria în fața un astfel de director, care a știut cum să decalculeze. Mulți au ales să primească pâine. De an bun, fosta brutărie a fost modernizată. Peste 1500 de pâini se coc zilnic aici. Aveți pământ aici, în asociație? Da. Cât? Pe titlul de proprietare am 1 hectar 52. Păi, foarte rezultate. Și mai luați și altceva, adică luați și greu? Da, sau dacă are nevoie de greu, cucuros. Și pita. Cât pământ aveți? 2 hectare. N-ați fost tentat să-l munceți? Nu. Trebuie cai, trebuie greșemite, trebuie un alt. Și teze mică. 4 milioane am teze. Și atunci vă convine varianta asta? Nu convine, dar bolurile sunt de pituța și vă ducă de casă. Totdeauna am început cu adunarea. În țară, în multe locuri, s-a început cu împărțirea. Și de-aia nu s-a reușit peste tot. Și dacă ce au fost și atâtea eșecuri. Nu, dacă faci cu, începi cu adunarea, nu există. Și am dat oamenilor 1500 de kg de cereale pe hectar în fie, din 92 sau 93, nu știu exact, începând că am mers treptat 1000, 1250 și 1500. Și ne-a rămas profit destul ca să investim, să facem ce am avut aici. Acum combinatul a ajuns la o cifră de afaceri de 20 de milioane de euro pe an, cu un profit de 4-5 milioane de euro pe an. Banii din profit se reinvestesc în modernizare și dezvoltare. Aici este FNC-ul, aici avem partea de abatorizare, depozitele de cereale și pregătiri încă modernizări prin ceea ce facem acum la complex. Aici avem silozuri, stație de semințe pentru că ne facem noi semințele, uscătorul de cereale, magazine. A gândit o afacere de la zero. Nu a luat bani de la bănci, nu depinde de nimeni. Peste 500 de oameni și-au găsit de lucru în combinat, iar salariile sunt cu mult peste media celor din țară. Domnul Feri este unul dintre cei mai vechi tractoriști din combinat. Câștigă 3.000 de euro pe lună în plin sezon. Muncește însă de la 6 dimineață până aproape de miezul nopții. Lucrează pe utilaje care valorează sute de mii de euro. Până acum, în aceste tractoare s-au investit peste 10 milioane de euro. 8 cu 5, 13, ai vândut 3, rămân 10, 10. Am avut 9, 9 și ai vândut 3. Ai rămas cu 6 și cu 2, 8. 8 și cu 4, 12. Cât valorează tractorul? 170, 180 de mii. Și combina 320 de mii. 350 de mii, nu 300, 350 de mii. Iar alte trei combine, care valorează 1 milion de euro, vor ajunge în curând aici. Aici este în abatorizare, aici este o maternitate de la complexul de porci, acolo este o altă maternitate. Aproape 100 de camere de luat vedere au fost instalate în combinat, iar de pe acest perete directorul are controlul în orice moment. Totul pornește din câmp. Am nimerit la Curtici în perioada în care grâul era stropit de două avioane. Aproape 20.000 de euro costă un stropit, dar directorul spune că merită. Vedeți o cultură frumoasă care permite 7.000 de kilograme de cereale de grâu la hectar. Dacă nu-i dai tot ce-i trebuie. Eu fac astăzi al patrulea tratament și pentru insecte și pentru boli foliare. Asta îl fac preventiv, nu curativ. Când ajungi să faci curativ este târziu. Preventiv. Iar diferența între lanurile sale și ale celor care au ales să-și muncească individual pământul se vede. Faceți dumneavoastră diferența. Acolo este grâu spicudat. Înflorit, mai are 32 de zile după polenizare până la recoltare. Ăsta are mai mult de 50 de zile până atunci. Cât face un om ca ăsta? Deci noi facem 7.000 de kg de grâu la hectar, cel puțin acolo. Aici, să știu, 4.000, 3.500, 4.000.
Și cu rapița se mândrește. Îi pare însă rău că exemplul său nu e urmat și de alții. Anul trecut, economia țării a crescut pentru că a fost o producție bună de grâu. Peste 3400 de kilograme la hectar, în condițiile în care aici s-a depășit 7000 de kilograme pe hectar. S-a spus cât de grozav a fost PIB-ul. La ce, la 3000 de kg de grâu la hectar? Haideți să facem 5500 și iată că l-am dublat. Deci ce v-am arătat astăzi sunt la îndemâna oricui. Nu sunt secrete profesionale. N-am pământul mai bun decât și al alți. Este la îndemâna oricui. La porumb, dacă ai grijă să dai irigații, se face 12-14 tone de porumb boabe la hectare. Eu l-am făcut. Deci nu sunt secrete care astăzi le spun. Noi cât facem pe hârtie? Pe România face 3500-4500 de kg de în ani foarte buni. Face 4000 de kg de porumb pe medie. Pe hectar. Domnule, eu am făcut 14.000 la neirigat. Multe cereale pleacă de aici la export, dar ajung și în ferma de animale. Combinatul are 1200 de vaci care dau lapte și carne. Tot ce se întâmplă aici este computerizat. Fiecare animal are montat un senzor pe picior și este urmărit în fiecare clipă. Aici sunt vacile care sunt acum la sala de mulți. Și avem în timp real. La fiecare vacă se înregistrează laptele. Șeful de fermă a umblat prin mai multe locuri până și-a găsit liniște aici. El are 4.400 de lei în mână. E cu familia, are nevasta care lucrează tot în unitate, are doi copii. Aveți și apartamente? Am cumpărat case, apartamente, tot ce este și le are societatea și dacă se pensionează, de aici acolo se pensionează. El nu plătește chirie, nu plătește decât întreținerea, ca și cum ar fi casa lui. Nu are treabă cu nimic. Doar iar laptele ajunge în fabrica de lactate. Și acesta este un lapte de consum normalizat la 1,5% grăsime. Este un lapte 100% natural. De aia are și 5 zile termen de valabilitate, noi nu folosim conservanți. Ce vedem noi în magazin de lapte are termen până în octombrie. Aș vrea să vă spun eu că acela este cel mai prost lapte, indiferent ce spune cineva și îmi asum ce spun, pentru că ce se întâmplă? Este pasteurizat la o temperatură foarte înaltă, 140-150 de grade Celsius. Omoară tot ce este în el și nu mai are ce să se strice. De-aia ține 6 luni de zile. Ține și mai mult, dar nu mai are ce să se strice. E apă chioară, bineînțeles. Călin Muscă este fiul directorului. Conduce una dintre cele două crescătorii de porci din combinat, care au împreună peste 25.000 de animale și aici totul este computerizat. Și aici intrăm, de fapt, la bucătăria porcilor. Călin Muscă a adus un concept nou de hrănire a porcilor, cu hrană lichidă, preparată din furaje. Da, da. Aici mai am pe calculator încă un soft suplimentar care mi-a în calcul viteza de consum, timpul în care am mâncat. Dacă mănâncă foarte repede, data viitoare o să-i dea probabil cu 20% în plus. 4 milioane de euro au fost investite aici. Un sfert a fost luat din fonduri europene. Nu de puține ori intră în conflict cu tatăl său atunci când vine vorba de afaceri. Când am început proiectul de modernizare cu furajarea lichidă, că nu-i bună, că de ce? Că toată lumea din România face furajare uscată. Bă, dar eu am văzut furajarea lichidă și spun că are avantaje. Nu că tu faci prostii, că iară visezi că tot ce zboară se mănâncă și așa. În timp a ajuns să-mi dea dreptate, dar e un pic mai reticent pe zona asta, să spun, la implementarea de noi tehnologii. Peste 9.000 de porci sunt aici. În fiecare săptămână 350 se nasc, iar alți 350 iau calea abatorului. El este șeful de abator? 46 de oameni lucrează în abator. Aici ajunge carnea din ferma de vaci și din cele de porci. Ne îmbunătățim, ne diversificăm, ne dezvoltăm non-stop, pentru că noi am făcut o societate care și legat de partea asta de industrializare, care să nu fie de azi pe mâine și vedem noi ce o să fie, să facem un ban și antena. Deci este un circuit complet integrat. Vegetalul care produce mâncarea, animalul, abatorizarea, fabrica de lapte, fabrica de pâine, rețeaua de transporturi și proprie și, bineînțeles, secția de magazine. Avem 35 de magazine.
Toate astea sunt pe Arad, Timișoara și Oradea, magazinele noastre. Eu dacă fac pe monitor un magazin mare, în momentul când văd că nu are marfă în vitrină, văd că are o poziție proastă față de oameni, pot să intervin în momentul acela și corectez. Există și frica asupra fetelor care văd, mă, ne vede și nu știm când ne vede și ce facem, și atunci sunt mult mai controlate și mult mai atente în ceea ce fac. Iar uneori pleacă în control pentru a se convinge la fața locului cum stau lucrurile. Mâncă-vă, că n-aveți pită. Bună ziua. Vă mănânc. Au trecut bine azi, domn director. E pita. Au mâncat-o. Da. Obligatoriu. Doar produsele noastre. Nimic de afară, nimic de afară. Și lapte, și carne, și pâine, și roșii. Pe multe produse este pusă ștampilă ovală, ceea ce înseamnă că pot fi comercializate oriunde în Europa. Vânzarea în magazine ajunge zilnic la 40.000 de euro. Sunt produse în sol, nu sunt borcane produse. Cum le cumpărăm noi românii, ce le aduce din nu știu de unde. În vată minerală sau în rogan. Ce gust au acelea și ce gust au astea? Cu părintele Gheorghe am ajuns și în Sera de Roșii, întinsă pe 2 hectare. Noi românii nu știm să-mi fie cu iertare că o spun, mi-e greu să spun, dar nu știm. Aducem dintr-alte părți, că noi am putea să avem roșii în țară, să săturăm, cum am săturat înainte, și Germania, și Polonia, și Cioslovacia, și Rusia. Și prin asta le băgați caldele, nu? Da, cu apă termală. Cu apă termală? Da. Aveți izvor de apă termală? Da. Tot vestul țării, tot vestul țării este împânzit cu apa identică cu cea de la Felix, de la Oradea. Și scoate, de unde o scoate? Unde? Păi avem sonda acolo afară. Mai... Avem mai multe sonde în localitate. Deci sunt mai multe sonde, dintre care una e a noastră. Și scoateți apă termală și o băgați direct în instalații. Deci nu trebuie să o încălzim. Nu trebuie să o încălzim. Iar de aici au drumul magazinelor din vestul țării. Aici Dimitrie Musca a pus pe picioare un imperiu care se dezvoltă și se susține singur. Din câmp, cerealele se vând sau sunt folosite la creșterea animalelor, dar și în brutărie. Animalele dau lapte, care ajunge în fabrica de lactate, iar carnea în abator. Totul se vinde în rețeaua proprie de magazine, iar profitul ajunge la acționar sub formă de cereale sau bani, iar restul se reinvestește. În combinat. Acum Dimitrie Muscă își simte însă munca de o viață amenințată. De ceva vreme și aici au ajuns căutătorii gazelor de șist. Gândiți-vă dumneavoastră ce producție ai, ce potențial există în solul acesta, ce potențial există în zona aceasta și au venit și ne-au băgat acum să suntem prinși ca să facă gaze de șist în zona asta, pe 56.000 de hectare de pământ. Acum și dacă nu sunteți profesioniști, la asemenea cultură vă dați seama că este o cultură deosebită, că este o cultură cu o producție foarte mare. Și atunci nu este cineva criminal, își poate permite să spună ciulim terenul acesta și facem sonde pe suprafață. Asta se fac 3300 de sonde pentru gaze de șist. Dacă nu ne lăsați în pace să ne ducem traiul liniștit, ne mai adunăm o dată. Acum câteva luni i-a scos pe oameni la meeting în centrul Aradului. Aceste pământuri nu merită să fie distruse, pentru că vom plânge. Ce facem? Ducem copiii în străinătate să lucreze în străinătate și ducem mâncare de acolo pentru populația care îmbătrânește aici? Altceva nu ne rămâne nimica. Asta este o agricultură în orice condiție competitivă și se bate cu orice societate din tot vestul Europei și din America și de oriunde. Nici ei nu fac mai producții mai mari decât noi. Eu vorbesc ce fac eu la Curtici sau la Olari. Deocamdată lucrurile s-au mai liniștit. Nu se știe însă dacă s-a renunțat la ideea de a pune sonde pe aceste terenuri. Aici, pe aproape 8.000 de hectare, este o bucată de Românie care funcționează cu regulile lui Dimitrie Muscă. În anii 90, oamenii locului nu au distrus nimic din ce s-a clădit în comunism. Nu au fărâmițat terenurile, nu au devastat clădirile, s-au adaptat, au muncit, au avut încredere în șeful lor, iar acum le merge tare bine. Sunt educate, inteligente, de nădejde și de neînlocuit. Italienii le numesc badante. Ce preț plătesc pentru un pumn de euro câștigați în casele italienilor? Româncele care îngrijesc bătrâni în străinătate își spun povestea în câteva clipe. Rămâneți cu noi! O viață de chin pentru un pumn de euro. Mergem astăzi în Italia, unde româncele sunt cele mai căutate când vine vorba de îngrijirea bătrânilor. Ca să trimită bani acasă, pierd primii pași făcuți de copii și ultimele momente alături de părinți. În ce se transformă peste hotare iluzia stabilității financiare, vedeți acum într-un reportaj semnat Anca Anastasie.
Italia. Oficial, 1 milion de români trăiesc aici. Sunt cea mai mare comunitate de imigranți. Și cum italienii sunt cel mai îmbătrânit popor din Europa, româncele au devenit cea mai mare forță de muncă în domeniul îngrijirii bătrânilor. Sunt mame care au ales să-și părăsească fiii, în speranța că le vor putea oferi un viitor. Italienii le numesc badante. Trăiești o viață care nu este a ta? Primele au plecat în anii 90. Sunt generația femeilor trecute de prima tinerețe, care au prins în țară disponibilizările masive. Contabile și inginere, rămase fără serviciu, cu soți dați și ei afară din industria de stat falimentară, s-au trezit fără un ban în buzunar, dar cu copii deținut la școală. Româncele concurează pe piața îngrijirii la domiciliu cu filipineze, chinezoaice, magrebiene, bulgăroaice și ucrainiene. Italienii le preferă. Sunt educate, majoritatea au studii post-liceale și mai ales prind italiana din zbor. La componente romena ha, come dire, il vantaggio di avere molta maggiore affinità rispetto alle persone assistite, nel senso che è brutto dirlo, ma insomma sono bianche, sono con una cultura diciamo cristiana perlomeno, quindi hanno spesso una simili valori rispetto alle persone che vengono assistite. Pe străzile din Torino o întâlnim pe Georgeta. În România a fost profesoară, psiholog la o casă de copii și redactor la un radio local. Acum îngrijește o bătrână care suferă de Alzheimer. Stă lângă ea zi și noapte, o îngrijește ca pe un copil. Azi, bătrâna are întâlnire cu vechile ei prietene la biserică. O dată pe săptămână, doamnele își exersează mintea la un bingo. 12, 67, 67. Geta respectă cu strictețe regulile impuse de jobul ei. Nu se așează, ci rămâne respectuos în picioare și își ajută pacienta să participe la joc. Lasă-o că te îngoi eu, Maria. Lângă bătrână stă fiica ei, angajatoarea Getei. Au câștigat runda. Bătrâna Maria însă nici nu-și dă seama, nu reacționează. Dar doamnele povestesc că Maria a făcut progrese de când o îngrijește Geta. Perché mia mamma, che prima era abbastanza nervosa, è diventata calma, è diventata affettuosa. È cambiata, è cambiata molto in meglio. È diventata più serena perché Giorgia è una potenza. Grazie Giorgia. Italianca povestește că la început s-a temut să angajeze o străină. După aver avut două experiențe negative cu două badanti italiane, ci siamo rivolte all'agenzia e ci hanno proposto Giorgia. E appena l'abbiamo vista, eravamo io e mia sorella, ci siamo accorti che era una di polso e che sarebbe stata e allegra soprattutto. E comunque dovevamo essere in prova, doveva essere in prova e la prova è andata benissimo. Acum toate bunicile o îndrăgesc. Giorgia, bravissima, si è fatta voler bene da tutti noi. Giorgia è speciale. Io volevo parlare di un'altra vostra rumena connazionale, di Bacau, che viene a casa mia da 10 anni a aiutare a fare i lavori. Bravissima, una persona che fa onore al vostro paese, perché onesta, pulita, educata, molto, molto. In più ha una figlia, che è venuta qui bambina, adesso ha studiato, diventa ingegnere al Politecnico di Torino. E apre anche dal punto di vista economico a questo tipo di servizi anche ad uno strato sociale che è meno benestante. Io ho un'amica carissima rumena che si chiama Rodica. Rodica. Raccontami un po' di Rodica. Brava. Si prenotano prima di morire le altre nonnine. Perché vogliono tutti Rodica. È una badante. Sì, sì, sì. È una badante. 24 su 24. Lei è a casa. E la nonna sta grave che è lì per morire. Già un'altra signora vuole la Rodica. Mamma mia. Si prenotano. Si è fatto un nome. Cu o speranță medie de viață la naștere de peste 82 de ani, cu o rată a natalității extrem de scăzută, Italia îmbătrânește văzând cu ochii. Cererea de îngrijire la domiciliu este mare și româncele extrem de căutate. Practic, nici nu-și încheie bine serviciul la un muribund, că sunt deja arvunite pentru următorul.
Svolgono certamente una funzione che ormai diventa veramente essenziale e credo insostituibile. Abbiamo fatto non molto tempo fa un grosso lavoro per il Ministero del Lavoro, in cui l'obiettivo era quello proprio di costruire un modello che consentisse di prevedere la domanda di badanti nel futuro. E diciamo che l'ordine di grandezza del 1,5 milioni di persone più o meno è abbastanza realistico e nella prospettiva naturalmente si potrebbe arrivare anche ad accrescere questa cifra. Dar italienii nu-și permit să plătească pentru asemenea servicii salarii mari. Așa se face că singurele care acceptă să stea zi și noapte lângă un bătrân bolnav sunt imigrantele. Gli stipendi medi si aggirano sugli 800-900 euro se a tempo pieno. Quindi si tratta di valori più bassi, leggermente inferiori a quelli della media degli altri lavoratori. În scurta ei pauză, Geta ne povestește ce viață duce. Cât mai este până vine Geta? 4 zile. El este viața mea. Ne-am văzut din 6 în 6 luni. De când s-a născut, acum împlinește 3 ani. Îți cumpără, Geta, tu ce vrei tu. Mama! 4 zile mai sunt, da, până vine Geta. Și ce-ți cumpără Geta? Uite, ăsta-i prețul. Fac această muncă în altă țară doar pentru simplu fapt că eu în ultima lună în care am lucrat în România am luat 600 de ron salar și venea 400 de ron întreținerea. Atunci a luat cea mai grea hotărâre din viața ei, să-și părăsească fiica și soțul pentru bani. Dar acum că s-a născut nepotul meu, vă spun sincer, asta mă dărâmă. Mi-aș fi dorit, în loc să schimb scutece la bătrâna pe care am îngrijit-o, să schimb scutecele la nepotul meu. Sunt fragmente din viață care îți sunt furate. Pentru că înapoi timpul nu-l mai putem da. Eu n-am să mai pot fi niciodată lângă fiica mea când a născut primul meu nepot. Nu se îndoiește nicio clipă că sacrificiul merită, dar recunoaște că viața de badantă e un calvar. Așa este contractul de muncă, să trăiești în acea casă 24 din 24. Ai 2 ore libere în fiecare zi pe care le stabilești cu familia. Eu le am în fiecare zi de la ora 2 la ora 4. La început, Geta plângea zi de zi. Banii se fac greu aici. M-am chinuit. Simțea că este sclavă, proprietatea familiei care o plătea. O viață de robot, închisă în casă, singură cu o bătrână căzută la pat, care o disprețuia. Refuza să se spele, avea senzația că totul îi se fură din casă, nu lăsa pe nimeni să atingă nimic. Dacă începem aici, cei care lucrăm aici, să ne gândim la umilință, plecăm. Știți ce m-am gândit de foarte multe ori? Chiar când îngrijeam acea bătrână la pat și o spălam din cap până în picioare, că banii nu au miros. Și fără ei nu putem trăi. Un an și 10 luni a înghițit. A obținut o recomandare bună și agenția a plasat-o mai bine. Plimbările scurte și întrunirile bătrânilor de la biserică sunt oaza ei de libertate. Ce ai în sufletul tău nu știe nimeni niciodată, pentru că și atunci când ești poate cu un zâmbet mare pe buze, în sufletul tău poate să fie un gri spre negru. Serviciul e deprimant, iar banii trimiși acasă niciodată suficienți. Cum e mai rău? Să-ți lași copiii singuri pentru bani sau să rămâi cu ei știind că n-ai ce viitor să le oferi? Revenim în câteva clipe. Pleacă la muncă în străinătate doar pentru câteva luni, cel mult un an. Însă, odată ajunse acolo, se trezesc prinse într-o capcană. Dorul de casă le sfâșie sufletul, iar nevoia de bani nu le permite să se întoarcă la cei dragi. Într-un apartament modest din Torino, o familie de băcăoani se strânge seara după serviciu. Vreme de 4 ani, doamna Angela a strâns din dinți și s-a spetit singură până când a reușit să-i aducă pe toți ai ei lângă ea. Atunci am zis că vin pentru un an. Am zis că fac treabă și plec acasă. Și au trecut 14. Dacă ar fi să o mai iau de la capăt, n-aș mai face așa ceva. Dacă ai persoane cu demență senilă, dacă nu ești tare, nu rezist. Ca să nu mai fie captivă într-o casă, asigură schimbul altor femei, când au ele pauză. Eu la asta, care are 102 ani,
Până două luni în urmă făceam o oră jumate, ajungeam la 300 și ceva de euro pe lună. La ea am 6 ani. Cer imediat doctorul când o doare burta, o doare gâtul, o doare dinții, care dinții ei, e băiatul meu. Mai mare. Mai mare. Tot badantă. Recuperare cu bătrâni și companie. Iar soția lui și nora Angelei, tot badantă. Eram agent de vânzări la Mercedes. E mai bine badantă? Da, mai bine plătit. A terminat Facultatea de Inginerie Chimie Alimentară. A mai făcut un curs de asistentă medicală, ca să fie primită în casele bătrânilor italieni. Consider că o persoană care poate să aibă grijă de un bătrân e o persoană care poate să-i spui și ospătăria. Pentru că la noi fac mulți de munca asta. Ca să reziste în slujbă, încearcă să-și imagineze că bătrâna pe care o îngrijește e bunica, cea care a crescut-o și care o așteaptă cu dor în suflet într-un sat din Bacău. Bunica mea. Și de multe ori mă gândesc și când merg în țară că suntem mereu pe fugă. Nu avem niciodată timp să acordăm timp persoanelor pe care ne-au crescut la urma urmei. Dar asta este viața. Și de multe ori îți dai seama de persoanele pe care le ții când le pierzi. Acasă, bunica plânge că nu mai are nepoți. Toți sunt plecați în lume. Bunica, mi-e dor de tine, iartă-mă că nu sunt cu tine și sper că o să încerc să recuperez timpul sau măcar când vin în țară să fiu alături de tine. Că descurci prin mărășini. Așa chiar pentru mine. Am crescut-o, m-am putut așa cum era atunci, mititică. Îmi dădea vitamina C și porumb fier. Orientam, da. Bunica, te iubesc. Doamne, ajută-mă să vii nepoții, mereu de acasă. Bunica simte că familia ei, dezrădăcinată, nu e tocmai fericită în Italia. 12 ani de când n-am mai fost iarna acasă, deci n-am mai făcut un revelion în țară ca să ne întâlnim cu prietene, să vedem cum mai sunt tradițiile. Dacă mai sunt prieteni. Au probleme la fel ca cei de acasă. Mâine dimineață, de exemplu, vor pleca la muncă mai devreme cu o oră, fiindcă transportul public al orașului este blocat. Au scumpit abonamentele, au scumpit biletele și ei totuși fac în continuare greva asta. Și, obosiți după o zi de trudă, fac cu toții haz de necaz și se întreabă ce vor putea să le ofere părinților la bătrânețe. Noi ne dorim să ne permitem să le punem o balantă. Și noi ne-am dorit să nu ajungem. Să nu avem nevoie. Să-și facă ei viața lor liniștiți și noi să nu avem nevoie de ajutorul lor. Am zis că nu vreau badantă româncă. Nu, vreau una italiană și eu. De ce? Păi ca să vadă cum e. Să-mi plătesc datoriile. La câte injuri am primit noi din partea lor și am fost subestimați, mai ales la început când nu știam limba și nu știam să le dăm răspunsul care ar fi trebuit, ei au înțeles că suntem niște din ăștia care am picat acum. Ce nu știe bunica din Bacău este că la Torino tinerii abia se descurcă de pe o zi pe alta. Nu-și găsesc rostul, nu le ajung banii să construiască un viitor și se gândesc să plece și mai departe de casă. Nu știm ce o să facem, pentru că nici noi nu o să știm unde o să fim. Nu știm dacă o să fim în Italia, nu știm dacă o să fim în Germania, nu știu dacă o să fim. Pentru că încă nu ne-am stabilit... Nu ne-am stabilit. Suntem străini. Suntem cetățeni europeni. Vorbim două limbi, o să învățăm 3-4. Să fim într-adevăr cetățeni europeni, ceea ce se dorește. Și o Europa unită. Și în timp ce tinerii fac planuri de viitor, să-și încerce norocul chiar și dincolo de granițele Europei, poate în Canada, într-o altă casă din Torino, această femeie a învățat că nu poate fugi de necaz. La noi se spune în Bucovina că indiferent cât fugi departe de ceva, ajungi înaintea ta în locul în care ți-ai propus să fugi. Durerea ajunge prima. Veronica a lucrat 20 de ani la calea ferată. A fost conductor de tren, șef de stație, economist și, în final, emigrantă.
Ma perché mi fai piangere? Ma perché? Dai, sai, non devi piangere. Mettiamo queste idee. Bene? Sì. Se non gli piace, mettiamo un altro paio che gli piace. Io non avevo niciodată dat timp pentru mine. Deci am fost cununată cu calea ferată. Am iubit calea ferată și o să mor cu trenul în suflet. Dar aici ai timp. Ai timp să te gândești că nu este nimic sigur, că nu mai există un serviciu sigur, că astăzi ești cineva și ești tare și mâine ești în pat. A plecat de acasă ca să fugă de tragedia din viața ei și a pierdut serviciul, un fiu, iar unica ei fiică a căzut victimă unei rețele de trafic de carne vie. A fost salvată, dar nenorocită pe viață, cu o boală psihică ce o ține țintuită într-un spital de boli mentale. De 4 ani, Veronica muncește zi și noapte, cu gândul că va strânge bani să-i ofere fiicei bolnave o îngrijire decentă într-un spital privat. O macină vinovăția, dorul, oboseala, singurătatea și faptul că nu mai are o viață a ei. Nu este deloc ușor să stai, eu de exemplu stau de luni până vineri, într-o altă viață care nu este a mea. Povestește că meseria de badantă e o suferință continuă, multă umilință și un consum psihic uriaș. Ea trăiește într-o realitate ei. La început a devenit violentă, sare la bătaie. Dacă nu ai susținerea familiei și nu sunt aduși medicii de care are nevoie să-i dea un tratament adecvat, nu rezistă nimeni. Eu cunosc foarte multe doamne care fac acest serviciu și au nevoie de antidepresivi să reziste. Liniuța între normal și anormal e foarte... Limita este foarte fină. Sunt oameni care lucrează fără liber. Veronica e și ea în pragul depresiei. Eu intru în joc în lumea ei. Mă gândesc să nu rămân. Mă cheamă mama. Eu sunt mama. Așa mă strigă mama. Un polotiru, dai. 1, 2, 3. Ai. Adesso si sta meglio? A încasat și bastoane de la bătrâni pe care i-a îngrijit. Am luat. Nu, de la doamna, da, am luat. Pentru că am lucrat cu doi bătrâni care aveau demență senilă și se băteau între ei. Imaginați-vă doi în cărucioare care se bat cu bastoanele. Deci nu știu dacă vă imaginați. Așa. Și vă dați seama că nici nu poți să reacționa. Și nu este o excepție. Mai toate badantele românce îndură umilințe, fiindcă au de trimis bani acasă. Ca să-și poată lua concediu, trebuie să-și găsească adesea singure înlocuitor. Am adus vecina în locul meu, a acceptat să lucreze cu 200 de euro mai puțin și mi-a luat postul. Când am venit, n-am mai avut. Cele mai de încredere înlocuitoare sunt profesoarele, care nu vor să-și lase serviciul din România și vin în Italia badante sezoniere. Profesoare de chimie, profesoare de biologie, profesoare de limbi străini și fac badantă. Te roagă, Veronica, nu uita de mine și anul ăsta, în concediu, vin să lucrez în locul tău. Una dintre ele este Dana. Înainte de a veni în Italia, eram profesoară la școala de cartier. Acum e șefa infirmierelor într-un cămin de bătrâni din Bergamo. A părăsit orașul Bicaz în 2002, împreună cu soțul, care rămăsese șomer. Cei doi copii au rămas în grija unor cunoștințe. Mama era convinsă că după vacanță se va întoarce acasă. Doar că vacanța de vară s-a transformat într-un an de coșmar. Copiii mei au stat acasă în România fără noi doi 11 luni de zile. Și mi-am găsit copiii într-o situație... Auschwitz, efectivamente. Erau în casa mea și ei erau maltratați cu femeie plătită, cu salariu plătit aparte, condiții și am zis, eu fără copii nu mă mai întorc. Ea locuia la bătrâna pe care o îngrijea. El lucra cu ziua și trăia într-un apartament cu alți 12 români. Se vedeau doar duminica, în ziua ei liberă, când puteau suna acasă, la copii. Ne-au spus, să ne cumpărați și nouă niște banane. O banană în banii aia, oricât de scumpări fost acasă, se găsea. În banii care îi trimiteam. Copiii nu spuneau tot. Vecinii au povestit chinul prin care au trecut băieții. Era mai mare și încerca să protejeze pe cel mic,
S-a dus în pădure să taie lemne, să vândă lemne ca să mai cumpere ceva dulciuri. Erau amândoi la Roma, deci vă imaginați, am stat eu cu el. Eu am avut oricum 11 ani, deci când s-a întâmplat, dar el a avut 5 ani. Deci eu zic că el este o persoană foarte tare, Gabriel, care a reușit să treacă cu greu peste asta, dar a reușit, pentru că la 5 ani să rămâi fără mamă. Și să fii tratat cum am fost tratat. Sufeream de enurezis nocturnis, adică se întâmpla că de multe ori noaptea eu făceam pis și un pat. Și mama îngrijea bătrâne. Am plecat pentru 3 luni de zile și am zis că mă întorc. După un an și-au luat copiii în Italia. Au stat în chirie, în gazdă la învățătoarea băieților, s-au descurcat greu. Azi au apartamentul lor. Fiul cel mare studiază medicină și își ia examenele cu laude, iar profesorul mentor îl invită la cafea. Lucru rar în Universitatea din Bergamo. Deci vedeți că eu acum îmi permit să mă duc la o facultate fără să fie nevoie să lucrez. Copiii primesc educația la care n-ar fi visat în Bicaz. Trecutul plin de lacrimi e o lecție de viață care i-a întărit. Italienii sunt pretențioși, nu primesc pe nimeni fără o recomandare. Veronica a fost nevoită să-și cumpere primul post de badantă cu 500 de euro la o agenție. Apoi, prin recomandări, a ajuns să lucreze într-o casă de baroni, care o respectă și o înțeleg. Se îndasă via, eu mi sparo. Veronica e un po' speciale, nel senso che è una donna che ha tante qualità. In primo luogo è una persona intelligente e questo è fondamentale. In secondo luogo è una persona che è molto preparata nel suo lavoro ed è un altro aspetto importante. In terzo luogo è una donna che nella sua vita ha sofferto tanto. La fel ca multe alte cupluri italiene, cei doi soți nu au copii. Sunt conștienți că la bătrânețe vor avea și ei nevoie de serviciile unei badante. Pe de altă parte, știu că italienii tineri sunt nemulțumiți de locurile de muncă prost plătite din propria lor țară și că și ei emigrează pe capete. They go abroad. And in that case, parents are staying here. They need somebody maybe also from other countries. La cosa continuerà a crescere, che poi vengano dalla Romania piuttosto che da altri paesi, questo lo vedremo vivendo. Acasă, în România, doamna Eugenia se frământă. S-a întors de curând din pribegie, în încercarea de a-și recupera viața pierdută. M-am întors pentru copii mai mult, că mi-a fost dor de copii și copiii mi-au rămas singuri 10 ani și din cauza aia. Și, deci vreau să mai fac un pic de vechime la cartea de muncă, știți? Că dacă n-ai 30 de ani, aici nu ești la pensie. Ca să mai adune vechime, s-a angajat într-un cămin de bătrâni privat. Salariu dublu față de cel dintr-un spital de stat, dar tot nu se apropie de cel pe care l-a avut acolo. Păi câștigam, când am fost ultima lucru, aveam 1200 de euro. Eram intern, eram la fix, aveam o muncă, acolo dormeam, acolo mâncam, deci banii ăștia mi-mi rămânea curați. Copiii au crescut singuri, sunt mari de acum, pe propriile picioare. Timpul nu se mai întoarce. Nevoia de bani a rămas. Bătrânețea se apropie, iar ea n-a reușit să pună nimic deoparte pentru zile negre. Știți cum e? Cu un gând m-aș duce și cu 10 nu. Și totuși, primul gând e cel mai puternic. Când plecați? O, stai să văd dacă-s la pensie. O sper în martie, nu știu. Exodul româncelor pare de neoprit. Proprietarul acestui cămin povestește că jumătate din femeile care și-au făcut aici ucenicia au plecat să facă același lucru în casele italienilor sau ale spaniolilor. Senz'altro si tratta molto più spesso di una donna, spesso ultra quarantenne, comunque con età anagrafiche superiori al resto del gruppo degli immigrati dalla Romania stessa e dagli altri paesi di immigrazione in Italia, con un titolo di studio anche elevato, che non viene sfruttato compiutamente nel mercato del lavoro italiano, spesso con figli e famiglia al paese d'origine e per la quale per lo più si cerca di massimizzare i profitti in Italia o negli altri paesi di destinazione europea e dunque rimettere quanto più possibile soldi in Romania. Dar odată ajunse acolo, femeile se trezesc prinse într-o capcană. Speranța că într-un an vor strânge bani suficienți ca să se întoarcă acasă se năruie, iar anul pentru care au plecat de lângă ei lor se transformă într-o viață pierdută printre străini.
Familia Bertoni și-a încheiat vizita. Mulțumiți că nona Genara e pe mâini bune, cei doi soți își văd de viața lor, iar Veronica rămâne închisă între patru pereți, cu suferința a ei și a bătrânei. Eu am lucrat toată ziua. Dacă doamna nu doarme la noapte, eu nu dorm la noapte. Dimineața eu iau de la capăt. La fel și celelalte mii de mame care au ales exodul. Ies în balcon și mă uit la cer și spun, Doamne, fă-mi aripi să zbor, să mă duc acasă la ai mei. O viață de chin pentru câteva sute de euro pe lună. Nu le obligă nimeni, dar nu știu cum altfel să-și câștige pâinea și să-și ajute copiii. Oficialii italieni apreciază că 62% dintre badante lucrează la negru, 24 de ore din 24, în condiții pe care italiencele nu le-ar accepta niciodată. Vă așteptăm mesajele pe romaniateiubesc.știrileprotv.ro. Ediția integrală este pe voio.ro, suntem și pe Facebook. Atât pentru astăzi, vă las acum cu Știrile ProTV. Toate bune! Știrile ProTV ți-au prezentat România te iubesc.